Salutăm acum și pe Gică Mihali. Bună seara! Bună seara! Vorbeam despre Națională. Care e impresia pe care v-a lăsat-o? Păi, ultimele două meciuri au impresie foarte bună. E adevărat că ultimele două meciuri am jucat foarte bine și rezultatele au fost super pentru noi. Dar să nu uităm totuși celelalte 8 etape care au fost până am ajuns aici. Dar cel mai important este că ne-am calificat și asta până la urmă contează cel mai mult. Asta este că mergem la Euro. Până la urmă cel mai important lucru că mergem la Euro. Acesta este. Păi asta am așteptat toți și toți am ținut pumnii echipei. Și am avut emoții și am trăit lângă toți așa aproape de ei. Credem că nu mă așteptam să joace cu Israel așa bine și cel puțin cu Elveția, ultimul meci acum a fost ceva extraordinar. Da, am trăit pe stadion și așa cum mi se face pielea de găină, numai că mă gândesc că, cum a fost atmosfera, foarte frumos. Ne ducem și către campionatul Inter și vine marele derby FCSB Dinamo. Mai e, sunt unii suporteri care ne ceartă și ne spun, nu-i mai spuneți derby, tot derby rămâne. Derby va fi tot timpul, de ce? Pentru că nu contează dacă Dinamo este acum pe ultimul loc sau FCSB nu o să stea așa bine în clasament. Tot timpul va fi un derby și părerea mea că va fi deschis oricărui rezultat. Pentru că nu se știe niciodată, chiar dacă unii sunt mai în spate, unii sunt mai în față, nu se știe niciodată ce se va întâmpla. Pentru că aici sunt orgolii, este istorie în urmă și fiecare mă gândesc că așa și sunt jucătorii de astăzi, de la Dinamo, că ăștia știu, de-abia așteaptă să vină meciul cu FCSB sau cu Steaua. Dar simt cei de la Dinamo, nu știu, mă gândesc la un Ghezali, la un Abdullah. Inclusiv la Denis Politic, la Abdullah, simt, știu ei ce e derby? Ei o să spună că știu, dar mă îndoiesc, pentru că trebuie prima dată, în primul și primul rând, să fii acolo, să trăiești. Dacă nu joci, să simți, să vezi ce înseamnă lucrul ăsta și trăirile astea și toată săptămâna și te gândești tot timpul. Eu, de exemplu, când eram, nu cred că puteam să dorm cu o săptămână înainte. Pentru că toți vorbeau numai despre Dinamo Steaua. Și te mobilizezi, nu mai ai nevoie de antrenor, nu mai ai nevoie de absolut nimic. Te gândești numai cum să faci să câștigi, pentru că aici este mândria ta. Da, asta înseamnă să trăiești, dar să trăiești de la un alt nivel. E adevărat că Dinamo trece printr-un moment greu. Sper că e un moment prielnic pentru Dinamo să își revină, cred. Pentru că ei până acum au etalat un joc bun, un joc plăcut ochiului, dar din păcate fără puncte. Dar n-au marcat, remarcat Dan Chilom, îmi cer scuze pentru întrerupere, Dinamo a marcat 9 goluri. Pe calea asta îl și salut pe Gică. 9 goluri în 16 meciuri. E adevărat și au primit câte? 17 sau câte? Da. 17 are? Nu mai știu câte au primit, știu că au cea mai, printre cele mai slabe apărări din campionat. Și nu cred că Dinamo vreodată când se bătea acolo în față putea să spună că are o apărare foarte slabă. Era o umilință pentru noi. Da, asta pare îngrijorător și că iau foarte multe, dar și că nu reușesc să înscrie. Nu uitați meciul de la UTA. Părerea mea că a fost acordat un 11 metri foarte ușor și nu uitați că la 1-1, parcă ocazia aia care a avut-o Ghezali când a dat pas, e adevărat că poate nici șansa nu o țin cu ei. Ei v-am spus și până acum, joacă bineșor așa, pleacă cu mingea de la portar, construiesc bine, dar până la 20-30 de metri de poartă adversă. Acolo să mă opresc. Problema este că trebuie să marcheze goluri. Și dacă nu marchez goluri și nu, până la urmă vorbim toți că jucăm bine.
dar peste o săptămână o să spună, măi, stai puțin, scorul cât e, punctele. Că așa am vorbit și noi, că Elveția ne-a dominat și ne-a făcut, putea să ne dea 3-0, 5-0 acolo. Dar până la urmă s-a terminat 2-2 și am avut un punct. Și peste mult timp, peste o lună, două, trei, o să se vorbească un an ce s-a întâmplat cu Elveția România. 2-2, nu? Nu mai ține nimeni cum a jucat Elveția, ce a făcut sau nu. Corect. Așa se întâmplă de fiecare dată. Altfel, dacă încercăm un pronostic sau o idee de rezultat? Mă gândesc mult de tot, pentru că sunt convins, pentru că e șansa lor acum, dacă vor reuși să facă un rezultat bun, sunt convins că vor următoarele etape vor fi altfel pentru Dinamo. Dar dacă nici acum nu vor reuși să facă nimic, situația se va agrava. Mulțumesc! Vă rog! Da. Mulțumesc tare mult! Voiam să vă mulțumesc pentru amabilitate. Mulțumesc și eu! Mulțumesc mult! O seară frumoasă! Mă bucur tare mult că ne-am auzit.